Astăzi avem cu noi un alt antreprenor care este clientul Ads Online de ceva timp. Colaborarea noastră se întinde deja de, cred, peste 7 luni, care practic a avut un parcurs foarte interesant cu magazinul lui online. Dar să-l lăsăm pe el, practic, să ne spună experiența cu agenția noastră. Serghei, te rog să-mi spui câteva cuvinte despre tine și să ne spui câte ceva despre afacerea ta. La fel, dacă nu dorești să faci publică afacerea, poți să ne spui doar în ce nișă operezi. Salut, Marius, salutare Ads Online. Mă numesc Serghei Țurcan, site-ul meu se numește medimag.ro. Activez în prezent în mediul online, activez în domeniul de fashion nișat și anume vând încălțăminte anatomică, comodă, confortabilă pentru diferite industrii ușoare, cât și pentru persoanele care pot să procure o pereche de încălțăminte pentru casă. Totodată am și un magazin fizic în Ploiești, eu sunt din Ploiești de fel. Am un magazin fizic în Ploiești de 7 ani de zile. Magazinul online medimag.ro îl am de ceva timp, cred că de vreo 3-4 ani chiar, însă nu am avut o intrare în forță, o vânzare în forță de la bun început, cumva neglijându-l pas cu pas, dar din punctul meu de vedere cel mai probabil nu am găsit partenerii, persoanele potrivite în jurul meu și probabil nici nu am fost inspirat, căutat pentru a crește vânzările în acest domeniu online. La acel moment potrivit nu am avut nici produsele potrivite pentru așa ceva. Da, spune-ne care au fost problemele majore cu care te-ai confruntat practic înainte de colaborarea cu Ads Online. Practic nu am colaborat cu o agenție, dar am colaborat cu o persoană care ne făcea diferite reclame, ads-uri doar pe Google. Nu a fost deloc profitabil, băgam 1000 de lei și aveam vânzare de 1000 de lei, ceva de genul ăsta. Asta a durat ceva timp, apoi ulterior am lăsat această activitate în mediul online. Apoi, ulterior, am aflat de la un prieten că are un site online într-un cu totul alt domeniu, altă nișă și merge foarte bine și zic, ia că am și eu produsele mele, de ce să nu le promovez și mai bine pe mediul online. Și cumva prima provocare a fost găsirea unui partener potrivit de marketing. Am înțeles de la acest prieten care este situația, că există agenții de marketing. Apoi ulterior mi-au tot apărut reclame pe Facebook de genul ăsta și apoi cu funcționalitatea site-ului, dar probabil despre funcționalitatea site-ului, care este un aspect important al afacerii, voi discuta ulterior. Perfect. Spune-mi, te rog, cu câte agenții de marketing ai colaborat până în prezent și care au fost practic principalele tale nemulțumiri în aceste colaborări? Noi suntem momentan la a doua colaborare. Te rog să ne spui practic întreg parcursul de la prima colaborare cu noi, ce s-a întâmplat, de ce ai plecat de la noi în detrimentul unei alte mari agenții din România și ce te-a făcut să te întorci practic la agenția de online. Da, așa este. Cumva experiența noastră de colaborare a fost una atipică, probabil, cred, nu știu. Din luna iulie mi-am propus ca să mă ocup de site online mult mai serios, iulie anul trecut, prin recomandarea acestui prieten care v-a recomandat pe voi în procesul de marketing. V-am apelat și am încheiat un contract. Practic am început de la zero colaborarea cu voi. Mi s-a părut pentru mine a fost memorabilă cumva. A fost un întreg aproape interviu înainte de a începe colaborarea. Cine sunt, ce fac, ce domeniu activez, care sunt planurile mele, care sunt ambițiile mele, unde vreau să ajung, dezvoltare, planuri, chestii de genul ăsta. Mi s-a părut foarte interesant și chiar a fost memorabil.
Ulterior am înțeles de ce, pentru că aveți exclusivitate pentru clienți, trebuie să aflați în ce domeniu operează clienții voștri, pentru că apoi practic să nu există o suprapunere a nișelor a clienților voștri în care activați. Adică, da, mi s-a părut chestia asta interesant, nu am mai întâlnit-o până atunci, dar uitându-mă acum retrospectiv, chiar este o normalitate. Deși de la multe agenții cu care am mai interacționat pe parcursul timpului, căutând înainte de a încheia colaborarea cu voi, nu aveam așa ceva specificat și nu a fost de niciun fel. Și practic colaborarea cu voi s-a început de la zero, din luna iulie până când am instalat acele programele de integrare, pagina de Facebook aveam 0 like-uri. Iulie 2021, da? Iulie 2021, exact, da. În august s-a mai feripat un pic, am făcut niște promoții și am mai crescut ceva vânzări, a crescut nesemnificativ de mult. Dar totuși Marius și echipa Ads Online ne-a spus de nenumărate ori: Serghei, fă modificările astea că îți merge greu site-ul. Serghei, fă modificările astea pentru că nu vedem conversiile. Serghei, fă modificările astea pentru că nu e bine pagina X, Y și Z. Și am zis, ok, stop joc, hai să începem cu totul o altă platformă. Și din 15 octombrie, mi-aduc aminte, 15 octombrie, am trecut pe o altă platformă din nenumărate sfaturi pe care mi le-ați dat, am luat această decizie și mi-aduc aminte, în prima zi am avut 15-20 comenzi din prima zi pe o altă platformă. Pur și simplu că lucrurile nu mergeau ok și mi-ați atras atenție chestia asta. Și ținând cont de aceleași bani de promovare, de marketing, aceleași strategii, mă rog, aici a fost la mine o cu totul diferită situație. Eu probabil m-am crezut EMAG sau, nu știu, Amazon probabil. Produsele pe site-ul meu Medimag, după cum am spus și înainte, am un magazin fizic și practic o mare parte din produse le-am pus în online. Aici aveam tot felul de chestii medicale, medicinale și care se bădeau cap în cap cu Facebook-ul și Google, cu politica lor de firmă. Și lucrurile au mers cumva, aveam produse aproape nepotrivite pentru a le vinde online. Că există și așa ceva în România. Și apoi ulterior am luat legătura cu această nouă platformă și în condițiile astea că vindeam pe site-ul meu și becuri și calorifer cu ulei și braț de Crăciun. Ceva de genul ăsta era. Ulterior am trecut pe o altă platformă, vânzările în condițiile astea au crescut foarte mult și au fost niște probleme de integrare. Mi-am acumulat cumva câteva frustrări, dintr-o parte platforma cu care colaboram nu făcea anumite chestii, eu cumva dădeam vina pe voi și într-un final am decis ca să încheiem colaborarea pe data de noiembrie, ceva de genul ăsta, în noiembrie, parcă, anul trecut. Și am căutat. Ads Online este bună, dar nu este bună pentru mine. Și am căutat o altă firmă mare de marketing care are reclame foarte puternice, cu patroni care mai apar pe la televiziuni diferite, cu tot felul de recomandări de nișă, de Facebook, Google, chestii de genul ăsta. Și cumva am intrat a fost alocat contul meu unei persoane care nu făcea nici pe departe ceea ce faceți voi, ce ați făcut până atunci. Practic niște reclame standardizate, cu un carusel, niciun fel de creativ. Vânzările au rămas exact la fel. Ulterior mi-am dat seama că ar fi o problemă
și anume produsele mele. Am încercat să nu mai vând 3 categorii de produse diferite, dar la produsele care sunt cele mai căutate, cele mai vândute din aceste 3 categorii, practic. Și m-am oprit pe zona de fashion nișată, ceea ce am expus și mai sus, cu încălțăminte confortabilă, anatomică și ortopedică. Practic, noi ți-am recomandat înainte, când aveai aproape toate produsele care le vindeai în magazinul online, noi ți-am recomandat să renunți la acele produse, practic, care aveau probleme pe Facebook, reclamele veneau tot timpul dezactivate și așa mai departe. Noi ți-am recomandat atunci și tu ai crezut că noi vrem doar să te facem cumva să vinzi mai puțin sau nu știu. Nu știu care a fost. Exact chestia asta a fost atunci în capul meu, că apoi ulterior mi-am dat seama că eu nu fac corect și prin această situație și ocazie am un sfat pentru, probabil ne adresăm unor antreprenori, fie la început de drum, fie cu o anumită experiență în zona online și cu multe alte agenții de marketing. Cel mai important lucru este produsul, în proporție de 40%, produsul pe care îl vinzi. Iar al doilea lucru, de ce zic al doilea lucru? Pentru că chiar dacă are o raport de 60%, motorul acestui vehicul, numit în magazinul online, este în primul rând produsul. Apoi, celelalte de 60%, ceea ce înseamnă marketing, asta înseamnă practic sfaturile voastre și munca voastră, munca ads online. Și anume încărcarea paginii, forma paginii, viteza paginii. Doamne, am avut o problemă de viteza paginii și mi-ai spus de nenumărate ori chestia asta, încă de anul trecut, că apoi ulterior am făcut aceste modificări. Viteza, site-ul, pagina și apoi ulterior toată strategia, poze produs, descriere produs și apoi ulterior toată strategia de marketing pe care voi o aplicați, dar ca să vă faceți treaba bine și mă bucur foarte mult că cumva avem și o comunicare foarte bună în acest sens, ca să vă faceți treaba bine, aveți nevoie și de noi ca să fim destul de flexibili în acest sens, pentru că noi câștigăm, voi câștigați și toată lumea este mulțumită. Exact, nu depinde doar de departamentul de marketing ca o afacere să funcționeze cum trebuie. Clar că și antreprenorul sau, știu eu, afacerea propriu-zisă să se implice activ în creșterea afacerii. Da, clar, categoric. Dacă aveți un magazin online și nu aveți mare ambiție să fie acolo nu știu ce, da, ok, este în regulă. Dar dacă doriți să creșteți, să scalați exponențial și ulterior în discuție probabil voi povesti mai multe chestii despre rezultate, atunci da, ads online este clar soluția. Ok, spune-mi, te rog, ce te-a determinat, practic, să renunți la fosta agenție și să revii să colaborezi cu agenția online? Pe parcursul acestui timp m-am uitat la tot felul de agenții, ceea ce oferă, dar acel plan, acea foaie sclipitoare de la început de drum și acele discuții somptuoase pe care le-am mai avut cu mai multe agenții online, m-am decis pentru această agenție mare, ca fiind probabil au nume sau probabil au mai multă expunere pe Facebook, nu știu, dar pentru mine este chiar ca fiind client, este total irelevant chestia asta, pentru că sunt alocat unei persoane care face niște chestii standardizate, adică nici măcar 20% din ceea ce ați făcut voi până atunci nu făceau și am zis că am văzut pe parcursul timpului, chiar dacă am făcut modificările, atenție, tot pe care voi mi le-ați recomandat înainte, am făcut modificările pe parcurs, am schimbat produsele, nu mai vând pe 5 nișe diferite, ci vând doar una singură. Ca apoi lucrurile au ajuns să fie cumva într-o rutină. Vânzările erau acelea și comunicarea tot timpul spuneam eu, hai fă asta, uite că merge. Și apoi ulterior când veneau și completau sfaturile mele, că eu sunt clientul și așa e o chestie așa, vânzările creșteau. Și păi da, stai, de ce nu ai venit tu să faci chestia asta din proprie inițiativă? Trebuie să ți le zic eu să faci chestia asta? Adică roboți cumva
sunt niște angajați care nu știu ce fel de control au șefii asupra lor sau asupra activităților, dar a fost cumva tablou, cumva șablon toată experiența. Și din aprilie am zis stop joc, iarăși l-am contactat pe prietenul ăsta meu. Știi, dar ads online ar mai putea să mă mai ia înapoi? Că uite, că poate dacă... Și tovarășul ăsta mi-a spus, nu știu, știu că au puține locuri disponibile în prezent, probabil dacă vorbești tu cu el, uite, îți dau numărul de telefon înapoi, vezi dacă... Și apoi te-am contactat, iarăși am avut o discuție foarte lungă, ce modificări am făcut. Mi-aduc aminte că mi-a spus, Marius, am făcut modificări, că acum operez. Bun! Nu mai vinzi produse care sunt blocate de Facebook și de Google, produse medicale. Bun! Și apoi am început iarăși colaborarea. Ulterior a fost exact conform planului. În prima lună am avut, atenție, eu de la acea agenție de marketing am plecat cu cifre bune. Adică cu cifre, dar v-am spus, era o chestie de șablon. Odată din mai, am început din mai colaborarea, parcă mai. 25% au crescut vânzările instant din prima lună, în aceleași condiții. Adică condițiile nu s-au schimbat din martie sau din februarie față de mai. Au crescut din start 25% vânzări. În vară a fost așa un pic, dar a fost foarte profitabil. Au fost campaniile foarte profitabile. Și apoi ulterior, tot din sfaturile voastre, am mai făcut niște modificări care au fost de bază, modificările astea. Și pot să vă spun că acum, în prezent, s-a terminat luna octombrie, cu vânzări duble față de aprilie anul trecut, de aprilie anul ăsta, de când am plecat de la fosta agenție. Duble. Cu aceleași produse, cu același vizual, cu aceleași... Doar ceea ce înseamnă exact partea aia de 60% de marketing de care vă spuneam acum. Vânzări duble. Atenție, nu este dublu de la 10 lei la 20 de lei. Nu, dar de la o sumă ok, mulțumitoare, chiar foarte bună, până la... Deci, practic, s-au văzut imediat îmbunătățiri în ceea ce privește încasările și în ceea ce privește creșterea, practic, a afacerii în ultimul timp. Da, în ultimul timp au fost niște creșteri surprinzătoare. Încă o dată, repet, acum probabil ne adresăm antreprenorilor și celor care vor să înceapă o afacere online. Dacă ai un produs bun și faci vânzare de 100 de lei, atunci cu ads online cu siguranță vei face vânzare de 150 de lei. Dacă ai un produs foarte bun, cu mare cerere pe piață și ai vânzare de 1000 de lei, ads online cu siguranță garantez eu probabil prin experiența pe care am avut-o, de o vânzare de 3000 de lei pe lună. Cu condiția ca să urmați toate sfaturile și pe care le face Marius și de pe ads online. Pune-mi, te rog, ce părere ai de comunicarea, practic, cu managerul tău de cont de la ads online și despre sfaturile pe care le primești în fiecare zi pentru creșterea afacerii tale? Din punctul meu de vedere, comunicarea dintre mine și ads online este un punct foarte, pentru că este o comunicare foarte ok și în regulă. Chiar câteodată mă mir cât de mult. Ați creat, nu știu cum ați făcut asta, dar ați creat o impresie, sau eu cel puțin mă simt acasă în siguranță, astăzi, duminica fiind, de faptul că am impresia că în fiecare minut, în fiecare oră, este cineva asupra contului meu și îl monitorizează. Atât de bună este comunicarea și atât de facilă este situația. Făcând abstracție de această comunicare, care este punctul foarte în colaborarea mea cu ads online, căutând alte agenții, m-am mirat de faptul că aveau în șablon, în lista de prețuri, și timpul de a comunica cu managerul de cont.
de exemplu, la plătești la un nou plan, comunicarea doar prin e-mail de la ora 8 la ora 17 de luni până vineri. Plătești mai mult, este comunicarea și pe WhatsApp de la nu știu ce oră la nu știu ce oră, inclusiv și sâmbătă. Chestia asta nu o să uit în viața mea, mi se pare ridicol, că nu este e o chestie umană, da? Ca să comunicăm ce se întâmplă, sunt situații de urgență, sunt situații excepționale sau sunt situații de uzură. Dar chestia asta cu ads online, din punctul meu de vedere, este punctul foarte și cel mai important lucru este faptul că, și cu siguranță, nu am mai găsit și nu am mai văzut la alte agenții, faptul că dați enorm de multe sfaturi ca să creșteți afacerea mea, da? Ca și antreprenor, ca și colaborator, respectiv să vă fie și vouă bine. Bun, văd că ne-ai lăudat foarte mult. Spune-ne, te rog, ce nu îți place la agenția Ads Online sau ce găsești tu că ar trebui noi să îmbunătățim practic în relația cu clienții noștri? Unica chestie pe care v-aș reproșa-o este faptul, fraților, mai aveți și voi liber din când în când. Am impresia că munciți non-stop, deci jur, dincolo de glumă, nu am absolut nimic de reproșat. După cum am mai spus, simt că tot timpul există o monitorizare asupra contului meu, în fiecare minut, oră din zi și aproape din noapte, vă spun foarte sincer acest lucru și chestia asta este fantastică. Ok, datorită faptului că ai avut deja experiență cu alte agenții de marketing, ai recomanda agenția Ads Online unui antreprenor care este în căutarea unei agenții de marketing digital? Și ce ai spune, practic, mai exact? Clar că aș recomanda agenția Ads Online prin simplu fapt, prin propria experiență pe care le-am avut de creșteri spectaculoase. O întrebare pe care trebuie să vă puneți înainte de a apela, de a lua contact cu Ads Online este faptul că dacă aveți capacitatea faptului să faceți față succesului, pentru că eu chestia asta am simțit acum în lunile august, septembrie, octombrie, de faptul că suntem în zona de comerț, într-o zonă de servicii și sunt niște rotițe din spatele afacerii pe care merg. Logistică, încasare, plăți, multe chestii, o chestie de logistică. Trebuie să vă gândiți dacă acum în prezent ce vânzare aveți, dacă veți putea să faceți față la dublu, poate chiar triplu de vânzări, dacă veți putea să faceți față cu sistemele și cu resursele, sunt și niște resurse financiare în spate. Trebuie să vă gândiți foarte bine și ar fi perfect să fiți încrezut că aveți un produs foarte bun, pentru că, după cum v-am spus, cealaltă parte de 60% se ocupă Ads Online, iar pentru antreprenorii de început de drum și dacă știți sigur că aveți un produs foarte bun, care cumva, într-un oarecare mod, l-ați testat, atunci v-am spus, acea parte de 60% a procesului de vânzare o face foarte bine Ads Online. Spune-mi, te rog, care este obiectivul principal acum al afacerii tale și unde vrei să ajungi cu afacerea ta în următoarea perioadă, să spunem, alături, bineînțeles, de Ads Online? Sincer să vă spun, trebuie să-mi resetez obiectivele în prezent, pentru că obiectivul meu de la începutul colaborării cu Ads Online mi le-am deplinit, și anume de faptul că am avut duble vânzări față de lunile din primăvara acestui an. Trebuie un pic să mă reașez cu toate resursele și încă o dată, după cum v-am spus înainte, trebuie să mă pregătesc și pentru o vânzare și mai mare de atât, astfel că va trebui să-mi resetez obiectivele și să vedem împreună cu Ads Online care va fi următorul nivel și următorul pas. Perfect, îți mulțumesc, Serghei, pentru recenzia ta și pentru interviu. Doamne ajută! O zi frumoasă și weekend frumos!